Bine ai venit, dragul meu săgetător! Care este mesajul dragostei pentru tine, pentru Crăciunul din 2025? Ce vrea Universul să-ți transmită? Hai să vedem. Care este mesajul zodiei săgetător? Cum ești tu cu sufletelul, cu dragostea de Crăciunul lui 2025? Ți-a picat deja reconciliation. Wow! Împăcare. Someone from your past is returning to your life. Cineva din trecutul tău vrea să se întoarcă în viața ta, dar atenție, cartea este a ta. Tu îți dorești pe cineva din trecutul tău, da? Tu îți dorești ca cineva din trecutul tău să își dorească la rândul lui, la rândul ei, să se întoarcă la tine, pentru că, virgulă, cartea este a ta. Cartea am extras-o pentru tine, nu pentru acea persoană. Asta îți dorești tu, ca cineva din trecut să vină în viața ta înapoi. Doamne ajută!